În cadrul întâlnirii de lucru a Asociației Comunelor Filiala Sălaj, primarii și-au expus părerea despre procesul de reorganizare a poliției rurale. Unii primari sunt revoltați că hoții fură în toiul zilei tot ce pot. Șeful Serviciului Ordine Publică din cadrul IPJ Sălaj, comisarul șef Nicolae But, a specificat că, la nivel de inspectorat, se cunosc problemele, dar speră ca în scurt timp noua structură a poliției rurale să funcționeze cât mai bine. Prin reorganizarea asta pe secții, o să fim în măsură să asigurăm permanența 24 din 24 de ore. Dar ca și orice început e greu, dar o să funcționăm. Speranța noastră așa e. Nu putem trage acum o concluzie, a crescut sau nu a crescut starea infracțională. Noi cunoaștem comunele, cartierele și satele care au o problematică mai deosebită. Pe linia furturilor de pe câmp, de produse agricole, de distrugere, de nu știu care. Și ne-am axat mai mult acolo.